După o relație de peste 10 ani, totul s-a terminat. Din zeci de motive am ajuns la decizia că e mai bine așa pentru amândoi. Este o fire extrovertită și colerică, eu exact pe dos. Însă, această despărțire mi-a adus și multă suferință. E greu să mă obișnuiesc cu gândul că nu mai suntem împreună. De fiecare dată mă trezesc dimineața și am senzația că trăiesc un coșmar și că în somn e adevărata mea viață. Foarte ciudat. În fiecare zi mă uit la pagina lui de Facebook, îi citesc diverse postări, horoscoapele zilnice, etc. Mi-e frică că nu o să pot scăpa de asta și că am ajuns obsedată de el și de ce face. Cum trăiește, cu cine este. Nu-i ok. Știu lucrul acesta, mă tem psihic, dar nu știu ce să fac și cum pot trece peste. Poate ar fi mai bine să merg la un psihoterapeut, nu știu. Oricum am nevoie de un sfat. Până noi o iau razna. De fapt, tu nu te-ai despărțit. Ești încă legată prin fire invizibile de fostul tău iubit. Ai nevoie de ceea ce numim noi travaliu de doliu, despărțirea de acea persoană. Este o modalitate prin care îți iei la revedere de la lucrurile și evenimentele prin care tu ai suferit, ai primit suferință în acea relație și păstrezi tot ceea ce a fost bun și frumos și ți-a adus bucurie în relația respectivă. Urmează apoi partea de iertare, cum să-l iertăm pe celălalt. Și pur și simplu ne dăm voie și îi dăm voie celuilalt să meargă mai departe. Ai nevoie de această despărțire la toate nivelurile, mental, emoțional, pentru că fizic despărțirea deja s-a produs. Iar în momentul în care ne despărțim, rămâne un gol, pentru că s-au creat niște obișnuințe, s-au creat niște așteptări. Este nevoie să renunțăm și la visurile pe care ni le-am făcut împreună, așteptările, proiectele de viitor pe care le aveam împreună. Acestea au nevoie să plece odată cu ființa care a plecat din viața noastră. Se poate. Sănușa Bugeac, psiholog și psihoterapeut.